Bună și bine ai venit pe canalul meu de YouTube Povestiri din Realitate. Astăzi vom vorbi despre cum să te autodepășești și să faci față situațiilor în care simți că nu mai poți. Au fost situații în viață în care ai simțit că nu mai poți, în care ți-ai spus, gata, eu aici mă opresc, mai departe nu mai merg. O experiență recentă mi-a arătat de curând că în astfel de situații uneori nu avem nici opțiunea de a renunța. Și atunci, ce este de făcut? Ce faci, mai poți? M-a întrebat mama zilele trecute la telefon. Împlinisem deja 6 săptămâni de stat în casă de când s-a instituit carantina în Spania. Am respectat regulile de la început, am ieșit afară doar la supermarket o dată la 2 săptămâni. În apartament locuiesc singură, oricât aș ține legătura cu cei apropiați pe Skype și pe WhatsApp, este greu. Da, sunt bine, i-am răspuns. Dar nu prea ești convinsă, m-a simțit imediat. Știi de ce mi-aduce aminte discuția noastră? În ultima călătorie în Asia eram în Malaezia, în insula Borneo, în Bario, un sat aflat într-o vale, înconjurat tot de junglă, o locație puțin cunoscută turiștilor. Și cum știi că îmi place natura, am vrut să fac o drumeție în junglă, dar nu una simplă, ci puțin mai dificilă. Condiție fizică am, fac sport de plăcere de peste 20 de ani, îmi plac drumețiile montane, am crescut la poala Caraimanului și să merg pe munte în copilărie și în adolescență era obișnuit pentru mine. Și mai mult am și experiența unor drumeții mai dificile. Am urcat pe muntele Kinabalu la 4095 de metri altitudine, cel mai înalt munte din Asia de Sud-Est. Așa că i-am prezentat dorința gazdei mele. Ea mi l-a prezentat pe Denis, localnic și ghid autorizat. El a ținut cont de cerința mea și a ales al doilea cel mai dificil traseu din zonă. Dar asta aveam să o aflu aproape de sfârșitul traseului, când mi-a spus că am parcurs 35 de kilometri în doar 6 ore. După prima parte a drumului, care a fost pe drum drept, ca o cărare în junglă, a urmat urcușul. A fost o pantă foarte abruptă, solul era lunecos și plin de frunze. Cu o noapte înainte plouase cu putere. Ca să pot să înaintez, de multe ori a trebuit să mă ajut de rădăcinile copacilor. Aceasta este ruta animalelor. Pe aici urcă porcii mistreți și alte animale când se duc după hrană. A ținut Denis să mă informeze. Am trecut prin ape curgătoare. De 2 ori am avut chiar nevoie de ajutorul lui Denis pentru a nu mă dezechilibra din cauza forței cu care apa curgea la vale. Am făcut traseul bivolilor, un drum de 3 km în care noroiul ajungea până aproape de genunchi. Nu știu dacă vă dați seama cât este de obositor să scoți un picior din pasta vâscoasă, timp în care trebuie să-ți ții echilibru, pentru a-l pune pe celălalt, a-l înfige de fapt în noroi. Și asta în condițiile în care aveam deja câțiva kilometri la activ. A urmat și o coborâre pe o pantă atât de abruptă încât uneori, din poziția atârnând în aer, cu vârful piciorului, sondam solul după un loc stabil pe care să pot călca. După ce am pornit la drum, l-am surprins pe Denis trăgând cu coada ochiului către mine să vadă cum sunt, cum fac față. Firesc, n-avea de unde să știe care îmi sunt puterile. Dar când am fost aproape de finalul primei pante de ruta animalelor, atunci am simțit că nu mai pot. Și în fața mea era un copac, m-am sprijinit așa cu mâinile de el și capul mi l-am pus așa pe mâini. Eram epuizat. Atunci a fost prima oară când Denis m-a întrebat: Maria, ești bine? I-am răspuns zâmbind: am altă opțiune? Pe parcursul traseului, acest schimb de replici a fost atât de des încât la un moment dat a devenit ritual și motiv de amuzament. La un moment dat am ieșit din junglă și am ajuns pe o creastă de unde se vedea panorama zonei. În vale erau satele aici colo, câteva case cu acoperișurile colorate, în rest verdele închis al junglei și cerul albastru cu câțiva nori mici albi. Priveam în liniște, eram mută de plăcere. Când îl aud pe Denis punându-mi întrebare:
Știam că de data aceasta întrebarea avea și un alt sens. Vrea să știe dacă îmi place ceea ce văd. Dar m-am făcut că nu înțeleg celălalt sens și i-am răspuns că nu am altă opțiune. Pentru prima dată el mi-a replicat: ba da, ai altă opțiune, să zbori. Și am râs amândoi. La 2 săptămâni de la această întâmplare eram tot în junglă, în Malaezia, în Borneo. Terminasem un traseu la 15-18 metri înălțime, un traseu de podețe suspendate legate între arborii foarte înalți din junglă. Când și ultimul din grupul nostru a pus piciorul pe pământ, ca la un semn a început ploaia. Nu ne-a mirat pentru că era sezonul musonului și toate prognozele meteorologice anunțau ploaie. Chiar fusesem norocoși pentru vremea pe care am avut-o, dar să ne adăpostim nu era o soluție pentru că era sezonul musonului și nu erau șanse ca ploaia să se oprească și mai mult ne-ar fi prins și înserarea. Așa că am pornit către bază pe ploaia care cădea cu putere. Eu, ghidul și o persoană eram în primul rând, ceilalți în spatele nostru. Și la un moment dat ghidul mă întreabă: Maria, ești bine? I-am răspuns zâmbind și i-am povestit ritualul meu cu Denis ca să nu creadă că a făcut ceva greșit și eu am râs pentru că îl ironizam. A râs și el, apoi s-a întors către ceilalți din grup și i-a întrebat dacă sunt bine. Toți erau bine, niciunul dintre noi nu era pentru prima oară în junglă. Apoi ghidul s-a dus lângă ei și le-a povestit despre Maria, ești bine? Concluzionând că, de fapt, de data asta nici noi nu aveam altă soluție, trebuia să continuăm. Au recunoscut toți că, de fapt, uneori chiar nu avem altă opțiune și trebuie să mergem înainte. Ajunși la bază, ne-am luat la revedere. Unul dintre colegii mei, când mi-a luat mâna, mi-a spus: Maria, întotdeauna să fii bine. I-am spus că nu am altă opțiune. Am plecat către casă, era aproape întuneric, ploua cu găleata. De la genunchi în jos, de fapt, eram toată o apă, în rest era uscată pentru că aveam pelerină. Drumul nu era luminat, dar aveam așa o stare de bine. Mie nici nu păsa de lucrurile astea, mi se păreau niște detalii tehnice. M-am gândit atunci că acest schimb de replici m-ar putea ajuta în viața de zi cu zi, atunci când simt că nu mai pot și vreau să renunț. Aș fi ipocrită să nu recunosc că am avut situații în care am vrut să las totul baltă și să mă opresc acolo. Asta deja după ce plânsesem, mă dădusem cu fundul de pământ. Și nu pentru că neapărat nu mai puteam, ci din deznădejde și oboseală, care sunt firești și normale. Nici atunci în junglă și nici acum în carantină nu am avut și nu am altă opțiune. Maxim ce aș fi putut și pot face ar fi fost să mă dau cu fundul de pământ, să plâng, să fac o criză, dar după care tot trebuia să continui, respectiv să stau în casă. Uneori însăși existența altor posibilități este o ispită pentru a renunța. Lasă că pot să fac și mâine, am trăit și fără asta, dar și până la urmă noi muri. Eu mă refer strict la situațiile în care mi-am dorit sau mi-am propus ceva important pentru mine. De ce m-ar ajuta ceva din trecutul personal în prezent? Am observat de lungul vieții că cele mai bune ajutoare sunt cele care vin din experiențe proprii, din ceva ce deja am trăit și am câștigat. Resursele acelea se află în mine și făcând apel la ele este ca și cum aș folosi ceva ce deja mi-a ajutat. Așa că acel schimb de replici l-am transformat în formulă și îl aplic situațiilor de genul nu mai pot. Îmi amintește ce am trăit și am învățat atunci în junglă. Mă opresc, respir, mă sprijin de un copac din mine, privesc panta pe care tocmai am urcat-o și îmi dau seama că singura opțiune este să continui. Înapoi nu mai e drum pentru mine să mă întorc în același loc din care am plecat, fără să am măcar o realizare. Așa că data viitoare, când vei simți că ești la pământ, adu-ți aminte de povestea mea. Întreabă-te dacă merită să te întorci și să renunți la tot efortul făcut. Gândește-te concret la ce ai realizat și la cum ar fi dacă mergi înainte. Ce ai să simți când ai să ajungi acolo unde îți dorești. Când simți că puterile te părăsesc, oprește-te, respiră, sprijină-te de un copac din tine, dar mergi mai departe. Pentru că orice pas pe care îl faci, oricât de mic ar fi, te duce, de fapt, mai aproape de ceea ce îți dorești. Fac această serie de filmulețe pentru că multă lume m-a întrebat cum reușesc să fac ba una ba alta. Și atunci m-am gândit că în online-ul românesc este nevoie de așa ceva. Sfaturi practice de dezvoltare personală venite din experiențe personale. De teorii și formule cum să fii fericit și cum să-ți atingi visul în 3 pași cu oamenii s-au săturat. Vor ceva real, concret și autentic. Nu uita să dai like, să distribui și să te abonezi
la canalul meu Povestiri din Realitate. Făcând asta, mă vei ajuta pe mine și filmul va ajunge și la cei care au nevoie de el.